What's up, dudes? We are here with the boys. This one is called Balian and he's eating very much kebabing, and the other one is Kasmin. His name is Castor that eats very much trees. So we are going to eat some kebabing today with the kylling. That means, what the fuck is it mean? Chicken, you know? And we have some iced tea here in case we are thirsty. So let's eat this kebab. Bă, de aici se desface. Noi suntem afară și acolo e o pisică. Suntem afară și noi suntem cu Lucas. Lucas, unde ești? În spate. El e în spate. Bun, deci cum spuneam, noi aveam o oră de gimnastică, practic, nu știu cum naiba să cheamă pe română, am uitat. Ne-am dezbrăcat pentru că trebuie să mergem tocmai la un strand. Le aruncă, gata. Lucas vrea să intre în apă, iar mie mi-este frică. Dude. Recol. Vrei merg min bine? Vorbește român. Vrei să merg min bine? Nu, foarte confortabil. Ce că la el e foarte confortabil. Nu. Ok, deci apa e rece, nu poate să facă băieși. Ok, deci Lucas se tâmpit la cape. Asta chiar vrea să intre la... Și noi suntem în oră acum, practic. Uitați-l, măi, what the fuck? What the fuck are you doing, Eric? Isn't that calm? De-aia fac disc, nu mai cum aici. Ok, deci că nu-i rece când intri în ea, ci că doar trebuie să aștepți puțin și să încălzești. Are you fucking kidding me? Și eu aș vrea să intru în apă. Am să-i dau nota 8.5 la pizza asta, că e foarte drăguțul. 8,5 să zice boule. 8.5 poți să spui. Ești prost. Și vezi că te filmezi fraier. Deci o să te am pe cameră și pe ăla. La energizăm, by the way. Nu-i de firmă, că noi n-avem energizăm. Strong Force să numește. Mai arată. Facem reclamă. By the way, sunt sponsorat de energizant pe... Ok, a căzut ăla. Trebuie să copăr apa. De ce? Pentru că să nu poți să bei ca pe apă. Eu beau ca pe apă. We are going to Balian's new house. Noi mergem la casa nouă a lui Iulian. Are o casă foarte șmecheră. Poți să nu mai ții, te rog frumos? Suntem alături de un Castor și un Balian. Iar noi acum mergem pe trotinetă. Uitați-l pe Balian și Castron e aici. Deci seamănă cu un Castron. Golfis! N-ați auzit acolo ce am spus, pentru că am să tai eu partea aia. Nu mai râde, Te-ai speriat. Păi da, mă, dar era să mă calci mașina aia pe jos. Mamă, ce putea Iulian prăjit. Serios, chiar era să mă calci mașina aia. Hai să mâncăm semințe. Manele la maxim. Cine va face vlog? Mă cheamă Snow Gaming, de fapt. Sunt un professional biker. We are riding a bike. Casa asta lui Iulian este foarte departe și e ideal unde are casa, deci m-am plictisit să merg cu trotineta. Oh my fucking god. Mai bine nu stătea așa departe. Astăzi e o zi foarte călduroasă. Zici că, wow, intru în bicicleta lui Iulian. Bă, boule! Bă! Păi da, mă, dar nu știam unde stai. What's up, lume? Suntem în cameră la Bulian. V-am spus că mă teleportez până la el.
Dar de fapt el a spus asta. Eu mă prefac că nu sunt eu când fac vloguri, dar eu de fapt sunt eu când nu fac vloguri. V-am spus că uite, ăștia doi sunt niște wankeri. Ei doar wankeresc cioaca. Wankeresc toată ziua. Ei sunt șmecheri, dar ei de fapt nu sunt bitches. Noi stăm aici, chill, îl așteptăm pe Iulian să termine de ajutat să pună un televizor pe perete. Și apoi o să mergem să... De fapt o să venim aici afară și o să filmăm un Russian spin... Cum se cheamă? Rusească. Ruleta rusească spin cu un Nerf gun. O să fie mișto, o să fie un challenge, o să-l punem un fel de challenge. Dar de fapt nu cred că o să fie niciun challenge, pentru că nu e challenge. Apare, se pare că copilul ăsta aude florile. Bă, dar florile astea trebuia să le uiți? Toate trebuie să le aud. Toate florile. Toate? Ah, ok. Se pare că Iulian trebuie să... Se pare că Iulian trebuie să udă toate florile. Eu n-am crezut că toate florile, da. Se pare că toate florile. Uitați, cam așa arată aici unde filmăm noi ruleta rusească challenge. Aici stăm eu cu Iulian, acolo stă Cosmin și ne filmează. Iar după aia o să stea eu aici și Cosmin aici și după aia o să stea Iulian acolo și o să-mi filmeze mie challenge-ul. O să fie destul de nice. Wow, fix până în capul lui Cosmin. Fade away, ce-a făcut? Îmi place că iPhone 6s are phone stabilization camera și uitați, pot să sar așa și să fac așa. Și telefonul meu pur și simplu n-are nimic, ia uitați. Abia aștept să-mi schimb iPhone-ul ăsta de cat. Să-mi schimb cu un iPhone 6s alb. Ce minge mare. Fade away. What's up, how are you doing? Hey, what's up? How are you doing, buddy? Hey, baby. Hey, bre. Suck my dick. Fade away. We are playing with the ball. We are playing some balls. Oh, what the fuck? Deci camera asta din față e mult mai bright decât cealaltă. Camera asta, uite, știu ce bright e. Cealaltă e închisă. Wow. What the fuck are you doing, guys? What the fuck are you doing, guys? Cu cine vorbește? Cu cine vorbește? Oh my god, în 5 minute. Ce? De unde? De unde, mă? De aici? Ce tare că ai făcut, mă? Ești ăsta, aruncă cu apă. Oh, ăsta trage cu... Dar dă și mie să ud. Bă, boule, vezi că am iPhone 6s 64 de giga, dă și mie să ud. Vreau și eu să ud. Dă și mie, bulian. M-am dat mânuța. Wow, era să-mi scap iPhone 6s în apă. Și Cosmin îmi cumpăra altul, că și așa are bani mulți. Da, chiar. Păi ud, de ce ai ieșit așa? Vreau în brațe, David. Hai mă, David. Ăsta e Daviduț. Vărul meu, mai mic. Daviduț. De ce ai ieșit așa în picioarele goale? Ah, că nu te înțeleg. Uite, Iulian, vezi că David a ieșit în picioarele goale și îmi spunea că ud, vreau în brațe. Nu vreau la Iuli. Nu vrei la Iuli. Dar nu te-am udat boul. Bă! Gata, Te-am udat? bă! Te-am udat? Nu te-am udat așa tare. Unde ești udat? Nu te ud, vă rog Ești să... animal. Te-am udat? Da. Arată-mi unde ca să văd dacă e la fel de tare. Du-te, dacă. Arată-mi dacă e la fel de tare. Îți dau cu balon. Nu, doar să pun mâna. Doar să pun... Unde? Uite că nu ud. Dă încă, dă încă. Nu mă auzi. Unde ești ud? Aici. Nu ești ud. Da? Nu se Ia vede pune mâna pe animalele. mine. Nici la tine nu se Ba vede. da, pune mâna pe mine. Te-am udat? Da. Da, păi pe mine m-ai udat. Pe mine m-ai udat. Să-i mai dau și eu. Gata, eu nu mai, gata, mi-am luat treaba așa. Hai, ciocanarilor. Ce fugăran. Perelul de pe care.
Nu, a fost să duci. Gata, ai intrat de casă. Cu eu să-i placă. Zi! Mă audă pe mine. De ce n-ai mă aud? Asta vreau să mă aude pe mine. Da? Așa, du-te după el. Frate, cam atât și cu acest vlog. Am vlogat destul de mult. Sper că v-a plăcut și ne revedem data viitoare, cred.